Motivul pentru care 99% din oameni nu reușesc prin programul TikTok Creator Rewards e unul simplu. Fie sunt blocați la 0 sau 200 de vizualizări pe clip, fie caută constant informații învechite. Ba mai rău, învață informații greșite de la persoane care nici măcar nu se ocupă cu asta și sfârșesc prin a pierde timp prețios, fără niciun rezultat. Majoritatea postează constant pe social media, dar fără strategie, fără structură, fără nimic concret, sperând că la un moment dat un clip va deveni viral și îi va produce bani. Adevărul, în schimb, este că așa ceva pur și simplu nu funcționează. Dar dacă ți-ai spune că există un loc unde poți învăța tot ce trebuie să știi despre programul TikTok Creator Rewards și să începi să faci bani real la fel ca alții care câștigă zilnic, o comunitate activă, unde ai acces la strategii dovedite pentru a crea clipuri virale și a maximiza vizualizările, ăsta este exact motivul pentru care am creat Sapphire Society. Ce găsești în această comunitate privată? Strategii dovedite pentru TikTok Creator Rewards Program. Cum să-ți crești contul rapid și cum să-ți monetizezi vizualizările. Curs de editare în CapCut pentru începători cu lecții noi care apar zilnic. Cursuri detaliate despre AI. Cum să folosești inteligența artificială pentru a crea și pentru a optimiza conținutul. Automatizare pe social media. Cum să scalezi veniturile folosind tool-uri care îți economisesc timpul. O comunitate activă pregătită să-ți ofere sfaturi și feedback la videoclipurile tale. Dar acum poate te întrebi cum funcționează acest program TikTok Creator Rewards. Te plătește pentru vizualizările pe care le obții la clipurile tale. Ca să fii acceptat în program, ai nevoie de 10.000 de followers și un cont dintr-o țară eligibilă. Odată ce ești monetizat, tot ce trebuie să faci este să urmezi strategiile corecte pentru a atrage mai multe vizualizări și pentru a crește veniturile. Cel mai important este că nu ai nevoie de mii de dolari pentru a începe. Eu am început fără nicio investiție și am generat peste 30.000 de dolari în ultimul an, iar în această comunitate îți voi arăta cum să faci și tu exact același lucru. Singurul lucru pe care va trebui să-l investești este timpul. Deci te întreb, dacă ai toate aceste informații la dispoziție, de ce n-ai putea să fii tu următorul care reușește? Majoritatea nici nu știu că există această metodă de câștig, ceea ce înseamnă că ești cu un pas înainte. Dar pe măsură ce tot mai mulți o descoperă, va deveni mai competitiv. Dacă vrei să profiți de această oportunitate acum, alătură-te celor care câștigă. Apasă pe butonul Alege Elite și hai să începem. Ne vedem în comunitate.